În acest episod vom vorbi despre un subiect care este adesea dificil de acceptat de către investitorii începători: hazardul. Hazardul este o componentă esențială a pieței bursiere. Nu există nicio modalitate de a-l elimina complet, așa că este important să înțelegem cum funcționează și cum ne poate afecta investițiile. Dar mai întâi, haideți să vedem ce se întâmplă în prezent. Vă salut! Rata dobânzilor de politică monetară rămâne deocamdată în SUA 5,5%, în zona euro 4,5% și în România 7%. Sentimentul pieței este bullish în proporție de 61%. Poziționarea piețelor financiare raportate la media pe 200 de zile este deasupra mediei 63,8% și sub mediei 36,2%. Putem vedea în calendarul economic că joi va fi o zi importantă în UE, dar și în SUA. Vom vedea dacă se menține rata dobânzii de 4,5% în Europa. În SUA vom vedea cum va ieși produsul intern brut, deci posibil să fie ceva volatilitate în piață. Așa arată toate companiile listate pe piața din SUA. Sunt grupate pe sectoarele de activitate, mărimea reprezintă capitalizarea companiei și culoarea reprezintă evoluția companiei în ultima zi. Indicele volatilității VIX la 9 zile nu anticipează evenimente negative, fiind la un nivel scăzut. Indexul Fear and Greed este la 71, o valoare ce indică lăcomie în piețele din America. Concluzia analizei este că majoritatea companiilor se află în teritoriu pozitiv. Indexul S&P 500, Dow Jones și Nasdaq au depășit maximele lor istorice. În schimb, indexul Russell 2000 mai are 500 de puncte până la a egala maximul anterior din 8 noiembrie 2021. Fed continuă să scadă masa monetară, adică quantitative tightening. Să revenim la subiectul episodului. Hazardul este capacitatea unei investiții de a avea rezultate imprevizibile. Acest lucru poate fi cauzat de o varietate de factori, cum ar fi factori economici, de exemplu o recesiune economică poate duce la scăderea prețurilor acțiunilor, factori politici, o schimbare de guvern poate duce la o nouă politică fiscală sau monetară care poate afecta prețurile acțiunilor, și factori specifici ai companiei. Un raport financiar slab poate duce la scăderea prețurilor acțiunilor unei companii. Hai să vedem de ce este hazardul greu de acceptat. Oamenii sunt în general înclinați să creadă că pot controla lucrurile. Această credință este cunoscută sub numele de iluzia controlului. Când vine vorba de hazard, iluzia controlului poate face ca investitorii să se simtă inconfortabil. De exemplu, un investitor care cumpără o acțiune poate crede că poate controla prețul acțiunii prin propriile cercetări și analize. Cu toate acestea, în realitate există o multitudine de factori care pot afecta prețul unei acțiuni și care nu sunt în controlul investitorului. Hazardul poate afecta investițiile noastre în mai multe moduri. Dacă o investiție scade în valoare, vom pierde bani, chiar dacă este o pierdere nerealizată. Poate reduce potențialul de câștig. Dacă o investiție nu este suficient de diversificată, hazardul poate reduce potențialul de câștig. Poate crește volatilitatea portofoliului nostru. Volatilitatea este măsura fluctuațiilor prețurilor unei investiții. Hazardul poate crește volatilitatea portofoliului nostru, ceea ce înseamnă că valoarea portofoliului nostru poate fluctua. Există câteva lucruri pe care le putem face pentru a gestiona hazardul. Diversificarea este o modalitate importantă de a reduce hazardul. Prin investirea într-o varietate de active putem reduce riscul ca o singură investiție să ne afecteze negativ portofoliul. Investiții pe termen lung. Investițiile pe termen lung tind să fie mai puțin volatile decât investițiile pe termen scurt. Acest lucru se datorează faptului că hazardul pe termen scurt este adesea redus pe termen lung. Educația financiară. Cu cât înțelegem mai bine cum funcționează hazardul, cu atât suntem mai bine pregătiți să-l gestionăm. Hazardul este o componentă esențială a pieței bursiere. Nu există nicio modalitate de a-l elimina complet, așa că este important să înțelegem cum funcționează și cum ne poate afecta investițiile. Prin diversificare, investiții pe termen lung și educație financiară putem gestiona hazardul și ne putem crește șansele de succes la bursă.
Încercați să fiți pregătiți pentru pierderi. Indiferent cât de bine diversificați portofoliul dumneavoastră, este posibil să suferiți pierderi în timpul unei perioade de volatilitate ridicată. Este important să fiți pregătiți pentru acest lucru și să nu vă panicați dacă vedeți că pierderile se acumulează. O modalitate de a vă pregăti pentru pierderi este să vă stabiliți un obiectiv de risc înainte de a începe investițiile. Acest lucru vă poate ajuta să înțelegeți cât de multă volatilitate sunteți confortabili să suportați. De exemplu, dacă obiectivul dumneavoastră este un risc scăzut, este posibil să doriți să vă concentrați pe investiții mai sigure, cum ar fi obligațiunile guvernamentale. Dacă aveți un obiectiv de risc mai ridicat, este posibil să doriți să vă concentrați pe investiții mai riscante, cum ar fi acțiunile. O altă modalitate de a vă pregăti pentru pierderi este să aveți o rezervă de numerar disponibilă pentru a acoperi orice pierderi pe care le-ați putea suferi. Această rezervă ar trebui să fie egală cu cel puțin 3-6 luni de cheltuieli. Dacă obiectivele dumneavoastră sunt pe termen lung, nu urmăriți piața zilnic. Este greu să luați decizii raționale atunci când vă concentrați prea mult pe mișcările pieței. Încercați să vă concentrați pe obiectivele dumneavoastră pe termen lung și să nu vă uitați la portofoliul dumneavoastră prea des. Piața bursieră este un loc volatil, iar prețurile acțiunilor pot fluctua semnificativ într-o perioadă scurtă de timp. Dacă vă uitați la piața zilnic, este posibil să vă fie greu să rezistați tentației de a lua decizii impulsive bazate pe emoții. În schimb, concentrați-vă pe obiectivele dumneavoastră pe termen lung și reevaluați portofoliul dumneavoastră doar la intervale regulate, cum ar fi o dată pe lună sau o dată pe trimestru. Aveți răbdare, investițiile pe termen lung tind să fie mai profitabile decât investițiile pe termen scurt, așa că aveți răbdare și nu vă așteptați să deveniți milionari peste noapte. Investițiile pe termen lung vă oferă timp pentru ca piețele să se echilibreze și pentru ca potențialul de câștig să se realizeze. Dacă încercați să câștigați bani rapid pe piața bursieră, este probabil ca să faceți greșeli și să suferiți pierderi. Să presupunem că un investitor cumpără o acțiune la prețul de 100 de lei. După câteva luni, prețul acțiunii crește la 120 de lei. Investitorul este mulțumit și crede că a făcut o investiție bună. Cu toate acestea, în următoarele câteva luni, prețul acțiunii scade la 80 de lei. Investitorul este dezamăgit și se întreabă cu ce a greșit. În acest caz, investitorul a suferit o pierdere nerealizată de 20%. Acest lucru poate fi dificil de acceptat, mai ales dacă investitorul nu este familiarizat cu hazardul. Cu toate acestea, este important să ne amintim că pierderile sunt o parte normală a investițiilor. Chiar și investitorii experimentați suferă pierderi din când în când. Cel mai important lucru este să învățăm din aceste pierderi și să luăm măsuri pentru a le reduce în viitor. Pentru a evita hazardul, la bursă există mai multe strategii și metode de gestionare a riscului. Volatilitatea este o măsură a amplitudinilor variațiilor prețului unui instrument financiar și este baza măsurării riscului. Pentru a evita hazardul cauzat de volatilitate, puteți urmări indicii de volatilitate cum ar fi VIX și aplica strategii de tranzacționare bazate pe acești indici. De asemenea, puteți utiliza instrumente financiare cum ar fi opțiuni. Acestea permit investitorilor să profite de schimbările de preț. Riscul valutar se referă la probabilitatea de a înregistra pierderi din contractele comerciale internaționale din cauza modificărilor cursului de schimb al valutelor în perioada dintre încheierea contractului și scadență. Pentru a evita hazardul cauzat de riscul valutar, puteți utiliza strategii de hedging. De asemenea, puteți amâna unele plăți pentru a minimiza riscul valutar. Riscul de piață se referă la fluctuația prețurilor pieței de capital. Se poate referi la prețurile acțiunilor, volumul de tranzacționare sau numărul de investitori care participă la tranzacționare. Pentru a evita hazardul cauzat de riscul de piață, puteți urmări indicii de piață cum ar fi S&P 500 și aplica strategii de tranzacționare bazate pe acești indici. Se mai pot utiliza instrumente financiare cum ar fi fonduri de investiții care permit investitorilor să diversifice riscul și să profite de schimbările de preț.
În general, evitarea hazardului la bursă implică o bună înțelegere a pieței, a strategiilor de investiții și a instrumentelor financiare disponibile. De asemenea, este important să aplicați o gestionare a riscului eficientă și să urmăriți indicii de piață pentru a identifica potențiale riscuri și oportunități de investiții. Aștept comentariile voastre. Ce părere aveți? Vă sperie hazardul în piețele financiare? Voi continua să postez relatări pentru playlistul de finanțe pe care vă invit să le vedeți dacă doriți să performați în acest domeniu. Ca de obicei, mulțumesc frumos membrilor care s-au abonat. Apăsați butonul de like dacă ați aflat măcar o informație relevantă și trimiteți acest videoclip persoanelor care ar putea fi interesate să se dezvolte personal și financiar. Activați clopoțelul pentru a fi notificați atunci când postez un episod nou. Mulțumesc pentru timpul dumneavoastră și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja pentru a nu pierde videoclipurile viitoare. Ne vedem în următorul episod. O zi plăcută!